Cum am rezistat încă un an fără televizor. Ceau, sunt Voicu Mihnea, proful psiholog. Bine v-am regăsit de aici din Beijing, din studioul meu de acasă. Tocmai am terminat prima lecție de dimineață, astăzi 19 mai, ziua mea, am 44 de ani astăzi. Și săptămâna asta, practic, am încercat să organizez pentru elevi activități în care ei nu trebuie să fie în fața calculatoarelor, pentru că deja suntem online de câteva săptămâni. Săraci elevi stau în fața calculatoarelor, laptopurilor, timp de 8 ore pe zi și după care cine știe ce mai fac seara, se mai duc să mă uite și la televizor sau la telefonul mobil și pur și simplu petrec enorm de mult timp uitându-se la un ecran. Dar, uite, a trecut un an de zile de când s-a născut Zaharia și are un an și aproape 2 luni și uite, am reușit și încă reușim să-l ținem departe de televizor, de ecran, de telefonul mobil. De când s-a născut, am insistat și am fost foarte insistenți de fiecare dată când veneau oameni la noi acasă sau noi mergeam la alții în vizită. Nu vrem copilul să fie expus nici unui fel de monitor, ecran. Deci la noi în casă, când venea lumea, le spuneam clar, chiar la început, nu duceți telefonul în camera copilului, după care, dacă vreți să folosiți telefonul, aveți mesaj de trimis sau ceva, vă rog, în spatele copilului sau în altă cameră. Între timp ne-am și mutat în alt apartament, aici nici măcar nu am pornit, nici măcar nu am băgat în priză televizorul, celălalt l-am băgat în priză odată cu ocazia Jocurilor Asia, am vrut să mă uit la evenimentul de tir cu arcul. Deci Zaharia nu a văzut timp de 1 an și 2 luni televizorul deschis. Acum, ce s-a întâmplat? Acum câteva zile am fost la prietenul nostru din Iran, el tocmai și-a cumpărat un apartament aici la noi în zonă și l-a redecorat și soția lui chinezoaică a decis o zi foarte importantă când ei să se mute, deci în funcție de calendar, de stele de una alta, și s-au mutat într-o zi specifică, ne-a invitat la prima masă împreună, a spus, pentru ei, mai ales în cultura iraniană, prima cină, prima masă într-o nouă casă este foarte importantă și ar vrea să fim alături de ei ca să fie așa, să formăm o mică comunitate, să fie așa de bun augur. Bun, deci mergem la el, aranjăm masa, am mâncat așa frumos pe covor, stil iranian și copilul, Zaharia, ea o fetiță de 4 ani, cred, Zaharia a găsit pe canapea telecomanda de la televizor și a început să se joace cu ea. Am zis, are butoane, îi plac butoane, lasă să se joace cu telecomanda. Și, fii atent, întâmplător a apăsat și pe butonul unde pornește televizorul și au un televizor din ăsta Smart TV, un fel de Netflix, dar gata pus în TV cu emisiuni și cu filme și cu una alta chinezești. Deci dintr-o dată s-a pornit dita mai televizorul și a rămas așa șocat, blocat. Bineînțeles, televizorul a fost pornit, fetița repede a fugit, a luat telecomanda și a pus niște desene animate. Și atunci taică-s-o știind că eu sunt anti-TV, anti-TV, s-a uitat la mine și ce facem? Zic, da, lasă-i acum să se uite, lasă-o pe fetiță să se uite 2-3 minute la desene animate, după care se pot juca în continuare. Zic, hai să vedem care este reacția lui Zaharia, are acum 1 an și 2 luni de zile, hai să vedem cum va reacționa când vede televizor. Deci, oameni buni, dragi părinți, nu lăsați copiii mici în fața televizorului. Fii atent, pruncul ăsta nu a văzut televizor în viața lui. M-a mai văzut el și o mai văzut-o pe mami lucrând la calculator, am mai văzut un pic ecran de la calculator așa în trecere, dar televizor nu a văzut niciodată. Pur și simplu a înghețat.
Deci pur și simplu a înghețat, gura deschisă, balele îi curgeau, fascinat de ce se întâmplă în desenele alea animate. Haideți să vă arăt aici un scurt clip. Hai să bem lăptic. Ai uitat de tine? La ce te uiți? Bem, bem, bem lăptic. Deci vedeți cum copilul a devenit pur și simplu pasiv. De la o joacă și o jucărie foarte interesantă, se juca cu butoanele alea de la telecomandă și își folosea el mânuțele lui, pur și simplu a devenit o statuie și se uita la ce se întâmplă pe ecran. Acesta este riscul televizorului și pericolul televizorului și emisiunilor de la televizor pentru copii mici. Copiii devin pasivi, vor deveni receptivi la ce se întâmplă, dar nu vor face nimica în schimb. Nu vor interacționa nu vor interacționa deloc cu ce se întâmplă pe ecran și este foarte clar, studiile arată, copiii nu înțeleg ce se întâmplă, pur și simplu este un amalgam de imagini, de culori și de mișcări, de animație. Copiii nu înțeleg contextul. Deci când zicem că avem desene animate care învață pe copii cum să fie copii buni, ei bine, până la o anumită vârstă, nu știu exact vârsta, trebuie să caut să văd, dar ei nu înțeleg contextul, cred că e 3-4 ani, nu înțeleg contextul și degeaba se uită la televizor, degeaba se joacă pe tabletă pentru că un joc care o învață să, nu știu ce, joc educațional. Ei pur și simplu consumă pasiv ce se întâmplă la televizor. Deci vedeți care este transformarea imediată, instantanee de la un copil activ, după care trebuie să fii tot timpul că nu știi ce bagă în gură, nu știi de ce se lovește, nu știi de ce mai ia, la pur și simplu o statuie care se uită așa buimăcit la un televizor. Ce ai făcut, Zaharia? De ce ai întors masa asta pe dos? Ce? Uite-l pe eu. Continuăm fără televizor încă un an de zile. Am spus că la 2 ani de zile îi vom arăta poate primul lui video sau primele lui desene animate. Până atunci îl ținem departe de televizor. În plus, îl mai ținem departe și de orice gadget, orice telefon mobil, tabletă, nu are ce pune mâna pe tabletă. O singură ipostază, în 2 cazuri, se uită la telefonul mobil când vorbește cu bunii din România și cu bunii din India și atunci, așa, pentru câteva minute, îl las să se uite la bunii, după care mutăm telefonul așa mai departe și el să-și vadă el de activitatea lui și să vadă bunicile cum se joacă. Dar fii atent și aici, deci eu mut telefonul în altă parte și ne jucăm și dintr-o dată, pentru că vorbește cu bunii în cealaltă parte a lumii, o aude pe bunii, se uită de unde vine zgomotul, de unde vine sunetul, găsește telefonul și așa, ca o săgeată, repede, ca un spiriduș, repede, se îndreaptă spre telefon și vrea să îl ia, să îl prindă. Și atunci iară mut telefonul și iar începe povestea de la zero. Deci asta facem, nu îl lăsăm pe copil să fie expus la niciun fel de ecran. Acum, ultima anecdotă a acestui mesaj. Eram afară cu copilul acum câteva zile. Este foarte frumos afară, a venit vara în China și ne plimbam, era el în căruciorul lui roz și am trecut. Ce se întâmplă? Când trecem la noi pe aici, prin cartier, de fiecare dată când ne întâlnim cu alți copii,
ne oprim și lăsăm pe copii să interacționeze, se mai uită unul la altul, se mai ating, mai râd, mai discutăm una alta cu părinții, cu bunicii și continuăm plimbarea. Ce, ai abandonat căruciorul tău? Hai sus! Sus, sus, sus! La ce te uiți? La grămada asta de copii? Ce fain se învârte, da? Bravo! Ei bine, acum câteva zile am întâlnit o mămică, bănuiesc cu bunica, cred că era bunica, și avea un cărucior foarte fain. Copilul era mai mic ca și Zaharia, probabil 6-7 luni avea copilașul. Avea un cărucior foarte fain, așa ridicat cu o platformă, deci copilul era undeva la nivelul șoldurilor părinților, deci era foarte înalt și frumos și am zis, no, hai să se uite și Zaharia la ea, să se uite așa în sus, să încearcă să se atingă unul pe altul, să interacționeze. Când ajung lângă ei, veneam așa față în față, copilul era, deci 6 luni avea, era cu telefonul în mână și se uita așa în jos la ce se uita copilașul pe telefon. Noi eram afară, frunze, flori, avioane pe sus, mașini de construcții, mai trece o mașină, ne mai uităm la un animal, mai o pisică mai avem, mai ascultăm, ne mai uităm după păsări. Asta facem când ieșim afară. Copilașul ăsta, săracul, pur și simplu săracul, se uita, era lipit de ecran. Și trec pe lângă ei, încetinesc, încerc să fac un contact cu părinții și s-a uitat la Zaharia, s-a uitat la copilul lor, au zâmbit așa un pic, așa nu suntem interesați să ne oprim să vorbim cu tine și pur și simplu au plecat. Copilul ăla nu a avut nici măcar șansa să îl vadă pe Zaharia sau să interacționeze cu alți copii. Nu pe Zaharia că el este ceva special, pur și simplu să interacționeze cu alți copilași. Asta este, mi-a părut rău de acel copil și mi-am gândit, zic, cum naiba sunt așa de inconștienți părinții să lase un copil de 6 luni, 7 luni să se joace cu telefonul mobil când ei sunt afară. Hai să zicem, copilul nu mănâncă bine și trebuie să-i arăți ceva, trebuie să-i arăți telefonul mobil ca să mănânce. Am văzut astfel de cazuri. Hai să zicem că atunci poate l-ai lăsat pe copil să se uite. Poate, dar nici și asta nu este un caz bun. Îi dai cu altceva să se joace, arăți altceva să se joace. Așa a fost și Zaharia. Pentru mult timp trebuia să se joace cu o jucărie ca să mănânce. Acum, gata, nu mai trebuie să se joace chiar așa de mult. A învățat el să mănânce repede. Bun, în aceea zi am dat colțul, pe jos era un copilaș, o fetiță, avea 1 an și 4 luni, am înțeles, era pe jos pe asfalt, se juca cu niște pietricele și cu nisipul, era acolo mămica și încă o vecină cu un alt copil, un bebeluș. Zic, bine, hai, l-am scos pe Zaharia din cărucior, era frumos îmbrăcat în pantalonaș, în bluziță albă, pantalonaș, cred că erau albaștri. Zic, gata, pe jos, l-a jucat, i-a plăcut foarte mult, s-a ridicat, s-a târât, a stat în pup, a mai umblat așa puțin și s-a jucat cu fetița asta așa pe jos, în praf, nu era nisip, deci pur și simplu eram pe drumul ăsta comunității, pe cărarea comunității, dar veneau și mașini din când în când, deci îl țineam așa la o parte lângă buxuși. Mesajul de astăzi este, se poate și fără televizor, și fără telefon mobil, și fără laptop în fața copiilor, mai ales copiilor, bebelușilor nou-născuților, copiilor mici sub 2, 3, 4 ani. Nu e ușor, nu zic că e ușor, tot timpul trebuie să fii cu ochii pe copil, că fuge în stânga, în dreapta, ar fi foarte frumos și comod, adică ușor, să-l pui în fața TV-ului și știi că când te întorci peste 2 ore, pruncul tot acolo dacă nu s-a schimbat programul, sau să-i dai telefonul mobil și să se joace el pe telefonul mobil.
Nu-i bine. Deci nu-i bine, nu-i bine, nu-i bistoș. Să nu facem așa ceva. Hai să creștem niște copii care sunt în natură, doresc să interacționeze cu natura, să facă chestii tot felul. Zaharia tot timpul vrea să facă ceva, tot timpul vrea să învârtă biluțe, să învârtă rotițe. Acum încearcă să deschidă clanța, să nu ajunge la clanță, dar își pune degetuțul în gaura de la cheie. Explorează tot timpul. Cum ar fi dacă el ar sta 2-3 ore în fața calculatorului sau computerului sau televizorului sau telefonului mobil și pur și simplu ar fi pasiv în fața unor imagini colorate și a unor animații. Ar fi o pierdere foarte mare pentru el. Acesta este mesajul de astăzi. Spuneți-mi, vă rog, în comentariile de jos. Nu este mai bine să-i obișnuim pe copii cu lumea naturală decât să stea și să se uite la un televizor? Spuneți-mi și voi. Nu este mai bine?